Să citim din Numeri, capitolul 27, ne ridicăm în picioare, citim de la versetul 15 în jos până la versetul 21. Numeri, capitolul 27, de la 15 în jos. Moise a vorbit Domnului și a zis: Domnul Dumnezeul duhurilor oricărui trup să rânduiască peste adunare un om care să iasă înaintea lor și să intre înaintea lor, care să-i scoată afară și să-i vâre înăuntru, pentru ca adunarea Domnului să nu fie ca niște oi care n-au păstor. Domnul a zis lui Moise: ia-ți pe Iosua, fiul lui Nun, bărbat în care este Duhul meu, și să-ți pui mâna peste el. Să-l așezi înaintea preotului Eleazar și înaintea întregii adunări și să-i dai porunci sub ochii lor. Să-l faci părtaș la dregătoria ta pentru ca toată adunarea copiilor lui Israel să-l asculte. Să se înfățișeze înaintea preotului Eleazar, care să întrebe pentru el judecata lui Urim înaintea Domnului, și Iosua, toți copiii lui Israel împreună cu el și toată adunarea să iasă după porunca lui Eleazar și să intre după porunca lui. Amin. Vă invit să luați loc. Poporul acesta despre care vorbește aici Iosua, Moise îi vorbește lui Dumnezeu, știți ce zicea Dumnezeu despre acest popor? Mereu zicea: poporul acesta este un popor încăpățânat. Un popor care nu vrea să asculte. Acum, citind pe aici, un om al lui Dumnezeu pe care eu îl prețuiesc și mai citesc cărțile, spunea: avem întotdeauna tendința asta și putem face greșeala aceasta atunci când citim Scripturile să ne gândim că e vorba despre alții. Și noi mereu cam așa citim Scripturile, e vorba despre alții. Lui s-ar potrivi, el greșește sau ea greșește. Asta e un mare pericol. Când vorbim despre poporul evreu, că poporul evreu, mărturisește Scriptura despre el că era un popor încăpățânat, Dumnezeu spune lucrul acesta, credem că era așa, dar nu numai poporul evreu e un popor încăpățânat. De multe ori suntem încăpățânați și noi și vedem asta din relațiile dintre noi, felul în care vrem să ne schimbăm, în care nu vrem să ne schimbăm și multe lucruri. Poporul era încăpățânat și era greu de condus un astfel de popor. Așa că Moise, omul lui Dumnezeu care a fost implicat și 40 de ani a stat înaintea acestui popor și știm noi cât a avut de suferit și cât de greu i-a fost, acum urma să treacă în veșnicie și stă de vorbă cu Dumnezeu și spune lui Dumnezeu: Doamne, alege Tu un om care să meargă înaintea acestui popor. Alege un om care să meargă înaintea acestui popor. Eu, Tu așa ai spus că voi trece dincolo, călătoria mea s-a sfârșit, lucrarea mea s-a sfârșit, alege Tu un popor care să meargă înaintea poporului. Și Moise știa cât de grea va fi această sarcină. Știa cine e poporul și știa cât de greu va fi celui ce va fi în fruntea poporului. Ce ne gândim noi când suntem, dacă ajungem, într-o anumită măsură toți suntem un fel de conducători, unii mai mari, alții mai mici, dar toți suntem, măcar în casele noastre, sau măcar dacă am fi, sau măcar în viețile noastre, toți suntem niște conducători. Dar câți ne gândim, mai ales când vrem, vorbeam cu fratele Dan, chiar venind pe mașină încoace, și spuneam, așa mă minunez de oameni care cu ușurință se apucă să-și facă o biserică. Bă, nu ne place ceva, luăm 3, 4, 5 și ne facem noi o biserică. Ca și cum ăsta ar fi cel mai ușor lucru de pe pământ. E ceva mai ușor și decât să-ți faci o casă. Să-ți faci o casă te costă. Nu e ușor să-ți faci o casă. Mai ușor și decât să-ți cumpere o mașină. Și aia te costă un pic. Cel puțin să ai grijă, să veghezi, să nu fie cumva cu probleme. Să-ți faci o biserică e mai ușor și decât să-ți cumpere o mașină. Așa înțeleg mulți oameni astăzi. Da, e simplu, ce facem? Ne luăm, ne cumpărăm o instalație de sonorizare, ne luăm niște scule, instrumente de muzică și gata, ne-am făcut biserica. Din nefericire, așa gândesc mulți și gândesc greșit. Nu-i ușor. Moise știa cât de greu va fi pentru viitorul lider, pentru că a știut prin ce a trecut el. A știut luptele pe care le-a avut el de dus.
Și pentru că iubea poporul acesta încăpățânat, pentru că iubea pe evrei aceștia încăpățânați care nu vreau să asculte, a zis: Doamne, gândiți-vă, n-a zis: acum eu o să mor, am să vină un lider care nu mai probleme să le facă, că merită. A zis: Doamne, alege Tu un om, că cine poate să facă lucrarea aceasta? E așa de grea, e așa de complexă, oamenii sunt așa de întărâtați și de neascultători, încât alege Tu un om. Alege Tu un om. Nu-l cunoștea Moise pe Iosua? Ce bine îl cunoștea pe Iosua! Cât a stat împreună în cort, în prezența lui Dumnezeu? Ei doi, numai ei doi. Ce bine îl cunoștea Moise pe Iosua! Și cu toate că îl cunoștea bine pe Iosua, Moise nu s-a dus înaintea lui Dumnezeu să zică: Doamne, știu eu pe unul bun, știu eu pe unul care s-ar potrivi, Te rog frumos, pune-l pe ăsta, pune-l pe ăsta. N-a făcut așa ceva Moise. S-a dus înaintea lui Dumnezeu și zice: Domnul Dumnezeul duhurilor oricărui trup să rânduiască peste adunare un om. Nu și-a permis Moise să vină cu propuneri înaintea lui Dumnezeu, spunând: ăsta e potrivit, Doamne, ăsta ar trebui să fie. Pentru că slujba asta e grea, slujba asta e complexă, asta nu poate face oricine și oricum. Și Moise știa că numai dacă Dumnezeu se implică, va fi bine. Vă aduceți aminte când Domnul Iisus Hristos a trebuit să aleagă pe cei 12 apostoli? După ce i-a chemat, au venit după el, i-a învățat o vreme. Și când a trebuit să aleagă, ce a făcut Domnul Iisus Hristos? A petrecut noaptea în rugăciune. Cu alte cuvinte, ce a zis? Eu înțeleg că asta a zis: Tată, alege-i Tu. Eu am investit în ei, eu i-am învățat, alege-i Tu. Sau ajută-mă să înțeleg care sunt cei pe care i-ai ales Tu. Vă dați seama cât e de important? El i-a chemat, El a investit în ei și se roagă Tatălui, cel puțin să nu facă cumva vreo greșeală alegând greșit. Când apostolii, după ce Dumnezeu a trimis Duhul Sfânt și a venit binecuvântatul Duh și s-a făcut biserica, cincizecimea, și pentru că erau așa de mulți, poporul s-a înmulțit dintr-o dată, erau foarte mulți, și mulți sufereau din pricina faptului că l-au ales pe Iisus Hristos, erau lepădați de familiile lor, nu mai aveau surse de câștig, nu mai aveau surse de trai. Și atunci frații, într-o dragoste fierbinte, cum a fost atunci, au hotărât să se ajute unii pe alții, să dăruiască, să-și vândă averi unii dintre ei, ogoare, case, ca să aibă din ce să trăiască frații lor scumpi și pe care îi iubeau. Și așa de mult s-a înmulțit, era popor mult, erau mii de oameni acolo în biserica din Ierusalim. Și pentru apostoli greutățile erau imense, nu mai știau cum să facă slujbele, cum să se implice și în felul ăsta să-i ajute și să propovedească Evanghelia. Și au hotărât la un moment dat ce să facă, să aleagă niște oameni plini de Duhul Sfânt care să se ocupe de partea asta administrativă, pentru că apostolii să poată să-și continue lucrarea de propovăduire a Evangheliei. Și ce au făcut? Ce zice Biblia că au făcut? Au postit și s-au rugat. Și după ce au postit și s-au rugat, au ales oameni care să fie în această lucrare. Vedeți cât de important este? Nici ei, nici Domnul Iisus Hristos. Și nici atunci Moise n-a zis: vin eu cu propuneri. Eu spun că ăștia ar fi potriviți. Și l-au lăsat pe Dumnezeu să aleagă, înțelegând cât de importantă este slujba aceasta, cât de grea este slujba aceasta, cât de grea, ce condiții deosebite sunt în slujba aceasta. Așa cum am spus mai înainte, mulți consideră că a face o biserică, a avea o biserică, e mai simplu decât a-ți cumpăra o mașină. E simplu. Nu e simplu deloc. Tocmai din pricina faptului că privim lucrurile în felul acesta, că e simplu, că e ușor, sunt atâtea eșecuri astăzi.
Și de multe ori nu mai alege Dumnezeu, ci alege omul. Omul alege. Dar de câte ori, gândiți-vă numai, de câte ori n-am ales, nu neapărat în privința asta, dar în multe aspecte ale vieții noastre, am ales fără să-L întrebăm pe Dumnezeu, crezând că știm. Dar în ceea ce privește slujirea, slujitorii, aici neapărat Dumnezeu trebuie implicat. Să ne ferească Dumnezeu de duhuri de partidă, să ne ferească Dumnezeu de călăuziri, în ghilimele călăuziri, sau pot fi din partea celui rău, în care sunt interese de grup, sunt interese personale, sunt interese de familie. Dar se întâmplă lucrurile acestea. Nu vă vorbesc despre ceva ce nu se întâmplă. Lucrurile acestea sunt frecvente, însă ar trebui să ne ferim de ele ca de foc. Ca de foc. Pentru că lucrarea care urmează să se facă va fi ori binecuvântată de Dumnezeu, ori nu va fi binecuvântată de Dumnezeu. Și asta funcție de omul care este acolo. Am un frate în America și care îmi spune, frate, zice, de vreo 2 ani de zile nu avem păstor și nu reușim să punem un păstor. Dar zic, de ce nu reușiți să puneți un păstor? Păi zice, îi propus cu tare și o parte din biserică îl vrea și o parte nu îl vrea. Și atunci nu îl alegem. Îi propus altul, o parte din biserică îl vrea și o altă parte din biserică nu-l vrea. Și atunci nu îl alegem. Și de 2 ani de zile numai nu hotărâm să punem un păstor. Și zic, da, Dumnezeu ce zice? Ce zice Dumnezeu? Aici sunt niște grupuri în biserică și zice, fiecare vrea să-și pună păstorul cum vrea el. Înțelegeți? Ce zice Dumnezeu? Frate, nu despre asta e vorba, e vorba că nu reușim care să fim mai tari ca și ceilalți. Și atunci nu ne mirăm că după aceea lucrurile stau cum stau, pentru că n-are cum să fie bine. Zice Moise, alege Tu, Doamne, și fiți atenți, pe mine m-au cercetat versetele acestea, nu m-am gândit până acum serios la ele. La ce cere Moise lui Dumnezeu? Cum să fie acel lider? Cum să fie acel lider pe care Dumnezeu să-l aleagă? Și spune la versetul 17, un om care să iasă înaintea lor și să intre înaintea lor, care să-i scoată afară și să-i vâre înăuntru, pentru că adunarea Domnului să nu fie ca niște oi care n-au păstor. Să iasă înaintea lor, să intre înaintea lor. Și am stat, zic, Doamne, nu e foarte clar pentru mine lucrul acesta, Te rog să mă lămurești, să înțeleg mai bine. Am luat traducere, am luat originalul, să nu cumva să credeți că mă pricep la greacă, la ebraică, habar n-am, dar sunt dicționare astăzi și oricine poate, nu trebuie să fii priceput ca să... Dacă ești priceput, cu atât mai bine. Eu nu sunt între aia priceput, ci am luat dicționarul să văd, să înțeleg mai bine sensul acestor cuvinte. Ce vrei să spui? Că da, înțelegem noi să iasă înaintea lor, să intre înaintea lor, dar totuși ceva mai adânc, mai profund acolo ca să înțeleg eu. Și după ce am cercetat ceea ce am găsit, să iasă înaintea lor, un înțeles mai profund este a îndruma spre ieșire. Să duci oamenii spre o ieșire, spre o posibilitate de ieșire dintr-o situație delicată. Să poți să-i scoți dintr-un loc, să-i duci înainte, dacă vreți să-i smulgi dintr-o situație, să-i duci înspre o graniță, înspre a trece un prag dincolo. Asta e să iasă înaintea lor. Să scoți poporul dintr-o situație delicată, să-i smulgi cumva din situația aceea și să-i duci înspre o ieșire, înspre o graniță, înspre o linie, înspre o situație de pace. Zice, așa ce ar trebui să fie un lider spiritual, să poată să-i scoată pe oameni dintr-o situație delicată, dintr-o situație dificilă și să-i ducă înspre o rezolvare, înspre o situație de pace, de calm, de liniște. Asta trebuie să fie calitatea unui lider. Vedeți, astăzi e nevoie de așa ceva, să-i scoți pe oameni din situații încurcate. Vorbeam cu fratele Dan zilele astea despre situații încurcate. Unele sunt așa de încurcate că nici nu le mai dai de cap. Nici nu mai știi cum ar trebui dacă nu te luminează Dumnezeu într-un mod deosebit. Reușesc, frați și surori din adunările noastre, să intre în situații atât de încurcate încât aproape imposibil să-i mai scoți și să-i duci înspre o soluție.
din pricina neascultării. Dar liderul trebuie să poată face asta. Moise știe și se roagă lui Dumnezeu: Doamne, de așa ceva ai nevoie. De așa ai ceva ai nevoie. Ați găsit oameni în situații delicate în bisericile voastre? Se vorbește astăzi tot mai mult. Da, sunt și la noi în adunare, frate. Sunt și la noi în adunare. Se vorbește astăzi tot mai mult despre divorț. Și a intrat nenorocirea asta prin bisericile pocăiților. Divorț și recăsătorie. Deci se ajunge în situații atât de încurcate că eu m-am blocat în fața multor asemenea situații și pur și simplu nu mai știi ce să faci. Pe de o parte ai vrea să-l ajuți pe om, îi suflet, te gândești că e veșnic, poate mai este o șansă de mântuire. Pe de altă parte, parcă Scriptura nu-ți mai dă nicio șansă sau nu-i mai dă lui nicio șansă. Parcă nu mai există nici posibilitatea întoarcerii, că e ușor când ai făcut un păcat, eu știu, ai furat, ai mințit, te întorci, te pocăiești, îți recunoști păcatul și renunți la el. Ai rezolvat problema, ai grijă pe viitor să nu mai păcătuiești. Dar sunt situații așa de încurcate în problema asta a divorțului și a recăsătoriei, încât uneori pe mine, cel puțin, poate pe voi nu, pe mine mă depășesc. Eu sunt de principiul un singur partener atâta timp cât el trăiește. Pe principiul acesta sunt. Cât el trăiește, un singur partener. Dar sunt situații atât de încurcate încât numai mila și harul lui Dumnezeu ne poate lumina. Să scoți pe oameni din astfel de situații și să-i duci înspre o ieșire. E, asta un lider duhovnicesc nu mă poate să fac. Un om întru totul călăuzit, și nu e vorba numai despre divorț și recăsătorie, vorbim la modul general în viață. Sunt situații în care oamenii, din pricina neascultării, se bagă. Ce faci cu ei? Se leagă acolo ca și cum ar intra într-o mlaștină și nu mai poate să iasă. Ce faci cu ei? Îi lași acolo? E ușor să-i lași acolo. Treaba lui dacă a intrat. Dar cum îl scoți? Îți dă voie Dumnezeu să folosești anumite mijloace ca să-l scoți, să-l duci mai înainte? Intră adunările, la nivel de adunare, în situații de felul acesta. N-au vegheat, așa cum am spus și mai de dimineață, n-au vegheat, au mers în felul lor, că așa au vrut ei, așa le-a plăcut lor, intră în niște situații, e greu să-i mai scoți. Un lider adevărat trebuie să aibă această capacitate. Trebuie să aibă această... E vorba de situații dificile, în care nu-i lași pe oamenii acolo pentru că iubești și îi duci înspre o ieșire, dar ieșirea aia trebuie să fie după voia lui Dumnezeu. Știți că nu merge că îți bun și hai frate, hai soră, că trecem peste, le uităm toate și mergem înainte. Nu, nu despre asta e vorba. Că uneori noi suntem mai buni decât Dumnezeu, știți? Nu mă credeți? Suntem mai buni decât Dumnezeu, că noi oferim unui om care nu mai are nicio șansă, noi oferim o șansă. Sunt oameni care Dumnezeu nu le mai dă nicio șansă și noi le oferim șansă. Suntem mai buni decât Dumnezeu. Nu despre asta vorbesc, ci vorbesc cum găsim soluția încât Dumnezeu să rămână Dumnezeu, să rămână Dumnezeu la acela înălțat și glorificat și proslăvit și noi să fim în voia Lui și să-L ajutăm pe om să poată merge înspre a-și rezolva problema. Asta e calitatea unui lider și Moise știa, Doamne, asta trebuie să iasă înaintea lor. Să iasă înaintea lor. După aceea zice să intre înaintea lor. Să intre înaintea lor. Aici ai un alt înțeles. Aici ai vorba despre altceva. Odată oamenii au probleme. Cum îi scoți din probleme? Cum îi ajut să-și rezolve problemele? După aceea, o altă calitate a liderului este să intre înaintea lor. Și aici înțelesul este de a-i duce la război. Să meargă înaintea lor la război. Ai conduce. Ai conduce la război. A merge în față. Dacă vreți, ai trage după. Liderul merge înaintea poporului la război. Îi trage pe ceilalți după el și îi duce înspre biruință. Îi duce înspre biruință. Poporul victorios cu liderul înaintea lor. Mi-a plăcut iar acum, mi-aduc aminte de zilele acestea cu Hamasul și cu Israelul. Știți ce au făcut ăștia din Hamas, cum s-au dus, cum au omorât și după aceea s-au ascuns ca șobolanii prin tunele, să nu-i prindă nimeni.
Și mi-a plăcut o imagine, armata israeliană, știți că a mers acum în Gaza acolo și toacă mărunt pe ăștia, ca să, mă rog, treaba lor ce fac, nu-i treaba mea, Dumnezeu știe pe toate. Dar s-au dus acolo peste ei și un lider de-al lor a fost omorât. Unul de frunte, un comandant însemnat al armatei israeliene, a căzut la datorie. Și spuneau ei, și bine spuneau, teroriștii au venit și ne-au omorât și s-au ascuns ca șobolanii prin tunele. Și liderul nostru s-a dus să lupte în fruntea poporului și a căzut la datorie. Nu-i frumos? E frumos. N-a zis, bă, eu sunt șeful, voi mergeți și luptați, că eu... Nu, el a fost în frunte și a căzut la datorie. E frumos. Ăsta e un lider. El e în fruntea poporului. La război. Și nu suntem în război, fraților. Nu suntem în război. Nu e un război spiritual astăzi. Poporul Domnului chema la război. Pavel compară creștinul cu un luptător și cu un plugar. Noi suntem chemați la război. Noi suntem în război. Război nu e în Israel, în Gaza, fraților. Noi suntem într-o zonă de război. Într-o zonă de război. E un război spiritual teribil. Nu-l vedem, dar există. Cine are ochii deschiși, îl vede. E un război spiritual. Oamenii mor pe capete. Cel rău omoară oameni, sufletele lor le fură, le ia. Și din nefericire, cel rău reușește să intre, ca și teroriștii Hamas. Intră în biserici, lovește și fuge. Smulge uneori și din biserică. Sunt oameni care mor în mijlocul adunărilor, spiritual vorbind. E un război. Nu-l putem evita. Dumnezeu îl îngăduie. Și noi trebuie să participăm la el, însă trebuie să avem grijă cum participăm. Și pentru aceasta este nevoie de lideri care să intre înaintea lor. Să-i ducă la război, să fie un exemplu, să-i tragă, dacă vreți, după el. Să-i tragi după tine și să-i duci pe oameni înainte. Asta e calitatea unui lider spiritual. Moise așa a făcut. Moise a dus poporul după el, Moise a tras poporul după el. Moise nu s-a lăsat când n-a fost ceea ce trebuia să fie, cum am zis de dimineață, când a fost o râvnă înspre demolare, Moise a intervenit, Moise a demolat, Moise a pus lucrurile în rânduială și a tras poporul după el. Și poporul a știut că are un lider, chiar dacă erau încăpățânați, a știut că are un lider. Asta e calitatea. Asta e calitatea unui lider religios. Pentru că așa se ruga Moise și așa i-a răspuns Dumnezeu. Ce? Unul care să-i scoată afară. Să-i scoată afară, să-i tragă în față, să-i îndrume spre ieșire. Și apoi să-i vâre înăuntru. Tot așa. Același sens, ai conduce. Ai duce la război. Ai duce în siguranță. Un lider trebuie să-și ducă poporul dincolo, în siguranță. Trebuie să fie preocupat de siguranța celor din poporul lui. Nu să trateze lucrurile acestea cu superficialitate. Întotdeauna am admirat, acum a venit vorba, armata israeliană. Întotdeauna am admirat, citind eu așa despre istoria lor, aveau un principiu și îl au și astăzi. Nici unul să nu rămână în mâna dușmanului. Și mort, dacă cade unul, și mort trebuie recuperat. Gândiți-vă ce curaj primesc cei din armată, când știu, eu nu singur, armata asta face tot ce poate în primul rând ca să mă protejeze pe mine. Armata asta face tot ce poate ca să mă protejeze pe mine. Și dacă se întâmplă cumva să mor, armata asta va face tot ce poate ca să-mi recupereze măcar trupul mort să ajungă în familie. Gândiți-vă ce confort e să știi că în felul acesta ești privit ca luptător. Dar ce confort este să fie în adunare încât creștinul să știe în adunarea aceasta toți mie îmi vor binele și vor să mă ducă înspre mântuire și să nu mă pierd. Să nu mă pierd. Ce binecuvântată stare este într-o adunare în care fiecare are sentimentul acesta. Îi știu pe frați, îi știu pe cei din frunte, știu că-s preocupați de binele meu spiritual și mă încred în ei în sensul acesta.
Știu că îmi vor binele. Ce confort spiritual! Dar toți avem nevoie de asta. Să știm că suntem înconjurați de frați care în orice moment sunt gata să pună umărul pentru noi. Sunt gata, dacă trebuie, în sensul spiritual, să-și dea viața pentru noi și să mă ducă înainte și să mă scoată din acel impas. Să mă ducă înspre o țară a liniștii și a păcii. Asta trebuie să facă un lider. Asta trebuie să facă un lider. Aici, în adunarea aceasta binecuvântată, unde de multe ori m-am bucurat, vine în urmă cu mulți ani de zile la mine un tânăr. Nu mai știu cum îl cheamă, poate că fratele Dan mai ține minte, dar ani în urmă. Și după ce am slujit, vine la mine un tânăr așa la vreo 35 de ani și ce vreau să vorbesc cu dumneavoastră, să vă spun o experiență de-a mea. Vin dintr-un oraș din țară, pot să spun, din Petroșani. Acolo au venit în urmă cu câțiva ani de zile doi păstori americani și au înființat o adunare. În scurtă vreme, un an și ceva, s-a umplut adunarea, 250 de membri. S-a umplut adunarea, majoritatea tineri. Și credeam că ce stare de extaz și de trezire este și ce bine este. Se pocăiau tinerii și veneau tinerii la credință. Și îmi spune el: frate, astăzi, din câte știu eu, sunt singurul care mă mai lupt și eu. Starea mea nu-i bună, dar mă mai lupt și eu să rămân pe calea asta a credinței. Praf și pulbere s-a ales de adunarea noastră. 250 de membri. Zice, eu mă mai străduiesc, nu știu dacă se mai străduiește astăzi. Dar atunci se mai străduia, l-am văzut, era sincer, vorbea cu mine și cu lacrimi zicea, aș vrea să rămân pe calea asta, mi-e greu să mă restabilesc, pentru că s-au întâmplat lucruri grozave acolo în mijlocul nostru, cu păstorii aceia care au venit. Și zice, e greu, e foarte greu să mă reabilitez, dar încerc să stau în picioare și să mă duc înainte. Am vorbit cu el, l-am sfătuit. Pe aia nu l-am mai văzut, nu mai știu. Poate fratele Dan își aduce aminte, nu știu dacă se aduce aminte, da? Nu erau lideri ca să-i ducă, să-i scoată dintr-o situație delicată și să-i ducă înspre biruință. Nu erau războinici de felul acesta ca să liderii. Erau oameni preocupați de ei, de binele lor și, cum am spus și dimineață, oameni care vreau o adunare după voia lor, multă distracție, voie bună și toate lucrurile astea, și la un moment dat lucrurile se sparg, că n-au cum să reziste. N-au cum să reziste, dar știți ce pare interesant? Când îi vezi cum se poartă astfel de lideri, cu atâta dragoste, cu atâta bunăvoință, cum te primesc, cum te îmbrățișează, cum știu să-ți facă o cafea și toate cele, ai zis, bă, oamenii ăștia sunt cei mai buni conducători, cei mai deosebiți lideri. Problema e că sunt lupi răpitori și când ajungi într-un impas, nu știu să te ducă înspre biruință, nu știu să te scoată din situația în care ești, nu știu, pentru că ei niciodată n-au fost preocupați de asta. Ei au fost preocupați de ei, de biserica lor, de eventual banii care se adună și de buzunarele lor și n-au cum să-i ducă mai departe. Ce-i trist este că oamenii își încredințează sufletele unor astfel de lideri. Și la un moment dat te trezești când... Frate, încerc să-mi revin, zice. Încerc să-mi revin după câte s-au întâmplat și să stau în picioare, să nu cumva să mă pierd cum s-au pierdut toți ceilalți. Din nefericire, astăzi sunt mulți astfel de falși lideri, care numai promisiunile fac oamenilor, dar nu știu să-i ducă înspre biruință, nu știu să iasă înaintea lor, să intre înaintea lor, să-i scoată afară, să-i vâre înăuntru. Nu știu, nu știu. Și din pricina asta poporul suferă. Doamne, scoate Tu astfel de oameni. Amin. Și Doamne, fă-ne pe noi astfel de oameni. Amin. Însă e o lucrare grea. Cum am zis, Moise n-a îndrăznit să-i spună lui Dumnezeu, pune-l pe Iosua, pune-l pe Iosua, eu știu pe Iosua, pune-l pe Iosua. Nu, Doamne, alege Tu, fă Tu să fie așa. Și Dumnezeu îi zice, pune-l pe Iosua. Da, pe el am ales. Puneți mâinile peste el. Iosua va fi cel ce va conduce poporul mai departe. Zice, să-l faci părtaș la dregătoria ta, versetul 20, pentru ca toată adunarea copiilor lui Israel să-l asculte. Și acum,
Merge mai departe și zice la versetul 21. Bun, l-am ales. El este cel care să meargă, să intre, să meargă înaintea lor, să-i scoată, să-i vâre înăuntru. L-am ales pe el. Dar zice să se înfățișeze înaintea preotului Eleazar, care să întrebe pentru el judecata lui Urim înaintea Domnului și Iosua, toți copiii lui Israel împreună cu el și toată adunarea, să iasă după porunca lui Eleazar și să intre după porunca lui. Zice Dumnezeu, l-am ales pe Iosua. Bun, el este. Dar interesant, dacă l-ai ales și dacă el este liderul, de ce mai spui, zice, să-l înfățișeze înaintea preotului Eleazar? Preotul Eleazar să mai întrebe odată pentru el judecata lui Urim înaintea Domnului. De ce? Băi, l-ai ales. Bun, acum mai facem, luăm lucrurile de la capăt, îl duc la Eleazar, Eleazar își pune mâinile peste el, ba mai mult, întreabă judecata lui Urim, adică ce zice Dumnezeu? De ce? Pentru că Dumnezeu vroia ca poporul să aibă o îndoită confirmare că Dumnezeu l-a ales. Poporul putea să zică așa, da, l-ai ales tu, Moise, pentru că tu te împaci bine cu Iosua. Tu ești prieten cu Iosua, voi tot timpul erați pe la cort, pe acolo, vă sfătuiați voi, da, l-ai ales tu. Zice Dumnezeu, du-l înaintea lui Eleazar și Eleazar, înaintea poporului să-l mai întrebe odată pe Dumnezeu și Dumnezeu să mai vorbească odată în auzul întregului popor. Eu ți-am vorbit acum ție, dar să audă tot poporul că eu l-am ales în așa fel încât să nu fie nicio îndoială că eu l-am ales. Nimeni să nu poată zice, e pila lui Moise, las că-l știu eu. Nimeni să nu poată zice asta, să vadă toți că eu l-am ales. Adică înțelegeți, când poporul are o confirmare de plină, atunci și șansa să asculte de acel lider este mai mare. Și Dumnezeu îi spune, asta trebuie să facă. Asta trebuie să facă. Și în contextul acesta, Eleazar, marele preot, este foarte important. Este foarte important, adică ce zice Dumnezeu. Spune că să iasă și să intre după porunca lui Eleazar. După porunca lui Eleazar, marele preot, ce confirmă în final? Ce confirmă în final alegerea unui om? Asta trebuie să fie. Ceea ce zice Dumnezeu. Ceea ce zice Dumnezeu. Oricât ni s-ar părea nouă de bun un om, până la urmă trebuie să știm dacă Dumnezeu a ales. Eu am avut experiențe frumoase cu Dumnezeu, frumoase cu frații în viața mea. Dar am avut și experiențe triste, nu cu Dumnezeu, cu frații. Cu Dumnezeu nu, cu frații. Și s-a confirmat în timp că credit pe care l-ai dat unui om și ai crezut că e om al lui Dumnezeu, n-a fost. Și a fost durere și a fost amărăciune în inimă și în suflet, pentru că nu Dumnezeu l-a ales. L-am ales noi. Că am zis că e băiat bun, că e de-al nostru. Și chiar părea. Dar numai Dumnezeu cunoaște inima omului, care cum este, fraților? Da. Numai Dumnezeu cunoaște inima omului. Noi ne uităm la suprafață, e băiat bun. Dar s-ar putea să nu fie. S-ar putea să nu fie. De aceea trebuie să căutăm în toate ca Dumnezeu să aleagă. Și să fim convinși că a ales Dumnezeu. Să fim convinși că a ales Dumnezeu. Vă citesc în 1 Samuel, capitolul 18. Acum e vorba despre împăratul David, un om după inima lui Dumnezeu, știm. De la versetul 12. Saul se temea de David, pentru că Domnul era cu David și se depărtase de la el. L-a îndepărtat de lângă el și l-a pus mai mare peste 1000 de oameni. Și uitați ce scrie aici. David ieșea și intra în fruntea poporului. Izbutea în tot ce făcea și Domnul era cu el. Saul
văzând că izbutea întotdeauna, se temea de el, de David. Dar tot Israelul și Iuda iubeau pe David, pentru că ieșea și intra înaintea lor. Exact ceea ce îi cerea Moise lui Dumnezeu. Doamne, alege un om care să intre și să iasă înaintea poporului. Și David era un astfel de om. Vă întreb, putea David să scoată poporul dintr-o situație delicată și să-i ducă înspre o situație fericită? Nu dacă putea. A scos David poporul din multe situații delicate și i-a dus înspre situații fericite? Oh, da! David a făcut lucrul acesta. Dar aduceți-vă aminte de David cât era de dependent de Dumnezeu. Și când se duce odată la război, zice, Doamne, să mă duc, du-te, să mă duc, nu te duce. Stai și la momentul potrivit, când vei auzi, da? Atunci să te duci. David era dependent de Dumnezeu pentru că și când am citit despre Iosua, spune că până la urmă Iosua, care e capabil, dar Iosua să facă după cum îi spune Eleazar. Adică până la urmă nu Iosua era liderul. Cine era liderul? Eleazar. Și vă întreb, Eleazar era liderul? Cine era liderul? Dumnezeu. Dar vedeți cum se așezau toate lucrurile, în așa fel încât nu făceau ce vroiau ei. Așa era și David. Un om capabil să intre și să iasă înaintea poporului, pentru că David întotdeauna îl întreba pe Dumnezeu, ce să fac? Cum să fac? Și Dumnezeu îi vorbea. Și David era un astfel de om. David era un astfel de om care ducea poporul înspre biruință, îi scotea din situații grele, îi ducea înspre situații fericite. Era preocupat David, era preocupat Moise și au fost preocupați Iosua și alți oameni al lui Dumnezeu de două lucruri. Două lucruri pe care n-aș vrea să le uitați și eu în primul rând n-aș vrea să le uit. Mereu aș vrea să-mi aduc aminte de ele și aseară am vorbit despre aceasta. Două lucruri care sunt caracteristice unui astfel de lider sau fără aceste două lucruri un om nu poate fi lider spiritual. Sunt două lucruri fără de care un om nu poate fi lider spiritual. În primul rând, acel om este preocupat înainte de orice de slava și de gloria lui Dumnezeu. Ăsta e primul lucru pentru un lider spiritual. De aceea nu se potrivesc interesele noastre pământești. Bă, pune-l pe ăla că las că-i de-al meu. Pune-l pe ăla că-l cunosc. Pune. N-are așa ceva, e o spurcăciune înaintea lui Dumnezeu. Un adevărat lider, înainte de orice, e preocupat de slava și de gloria lui Dumnezeu. Nu mă interesează că e al meu, că nu e al meu, că... Preocupat de slava și de gloria lui Dumnezeu. Era Moise preocupat de asta. Zice Dumnezeu, Moise, dă-te la o parte că m-am mâniat pe ei și vreau să-i nimicesc. Nu ascultă-ți răzvrătiți, dă-te la o parte. Și Moise vine înaintea lui Dumnezeu cu un curaj și cu o frumusețe deosebită. Ce să nu faci așa ceva. Un om îi spune lui Dumnezeu să nu faci așa ceva. Dar cu ce argument vine? Ce vor zice ceilalți despre numele tău? Vor zice că n-ai putut să-i duci în țara pe care le-ai promis-o, că ești un Dumnezeu slab. Să nu faci asta pentru numele tău în primul rând. Și al doilea element important care îi se cere unui lider spiritual, nu o face nici din pricina lor. Mai dă-le o șansă, mai iartă-i, mai dă-le o șansă. Deci un lider spiritual e preocupat întâi de slava și de gloria lui Dumnezeu și în al doilea rând de binele celorlalți, de binele lor spiritual. Și dacă e preocupat de aceasta, pentru că Dumnezeu vede că vrea acel om să-i dea lui Dumnezeu glorie și slavă, îi va da lumină și înțelepciune și călăuzire și îi va da și posibilitatea să-i ajute pe cei pe care vrea să-i slujească, pentru că vrea spre binele lor, nu vrea spre binele lui, vrea spre binele lor. Deci, două lucruri pe care să nu le uităm, gloria lui Dumnezeu și binele celorlalți. Și David era preocupat de aceasta. Aceleași caracteristici le găsim peste tot, vorbeam de Pavel. Pavel era preocupat de aceasta. Pavel se gândea la Dumnezeu, la gloria lui Dumnezeu, la slava lui Dumnezeu și la binele celorlalți. Vreau să-l omoare ai lui iudeii. Și ce zice el la un moment dat, Pavel?
Deci aproape că aș fi gata să fiu eu lepădat și despărțit de Dumnezeu pentru veșnicie, pentru ei, pentru ăștia care vor să mă omoare. Da, un astfel de om primește lumină de la Dumnezeu și călăuzire ca să-i poată scoate, să-i poată ajuta. E calitatea unui lider spiritual și un exemplu de curaj și de dăruire în felul acesta. Auziți? Zice, tot Israelul și Iuda iubeau pe David. De ce? Pentru că intra și ieșea înaintea lor, pentru că le oferea soluții, pentru că vedeau că Dumnezeu e cu el, pentru că vedea că biruie dușmanii, vedea că li se face bine din pricina lui. Înțelegeți? Oamenii trebuie să vadă că li se face bine din pricina noastră. În felul acesta, oamenii primesc încredere și primesc curaj. Hai să trecem un pic în Noul Testament. Citim în Luca 12 și versetul 42. Domnul a zis, i-a zis lui Petru, cine este ispravnicul credincios și înțelept pe care îl va pune stăpânul său peste slugile sale ca să le dea partea lor de hrană la vremea potrivită? Ferice de robul acela pe care stăpânul la venirea lui îl va găsi făcând așa. Cine-i ispravnicul credincios și înțelept, slujitorul meu, slujitorul oamenilor pe care Dumnezeu îl va binecuvânta? Cel ce va da oilor hrană la vreme potrivită, adică îi va ajuta să intre și să iasă. Hrană la vreme potrivită. Dragi frați, am mai văzut o nebunie mare care se întâmplă. Slujitori care își iau predicile de pe internet sau cumpără cărți cu subiecte de predici. Și cineva a avut lipsa asta de inspirație, ca să nu zic altfel, să scrie cărți cu schițe de predici. Și atunci, unul care se consideră slujitor se duce, ia o carte din asta cu schițe de predici și zice, bă, ia să vă dați, cred că asta ar fi frumoasă. Mă duc duminică și le-o spun la ăștia. Are 3 puncte acolo, 5 puncte, citește, vezi? Și le-o spus, asta e o nebunie de-a dreptul. Dar se întâmplă astăzi, pentru că noi astăzi alegem lucrurile mai ușoare. Ca să primești un cuvânt din partea lui Dumnezeu, înseamnă să te rogi, să ai o viață sfântă, să te lupți pentru aceasta, să muncești, să muncești să primești acel cuvânt. Dar e mult mai simplu să-l iau dintr-o schiță de predică. Sau alții zic, eu nici schiță de predică nu-mi trebuie, că mie îmi dă Domnul atunci când mă duc. Altă nebunie. Poate că sunt unii de ăștia, nu știu, deși eu mă îndoiesc că sunt, care să vorbească din partea lui Dumnezeu. Eu cred așa, cum zicea Liviu Olah, ați auzit de trezirea din Oradea. Liviu Olah se pregătea întotdeauna, el știa ce trebuie să predice poporului după ce se ruga. Dar zice, câteodată mă duceam și când urcam treptele astea până la amvon, Dumnezeu zice, îmi schimba subiectul pentru care eu m-am pregătit și zicea, nu, predică de acolo. Deschideam Biblia și predicam de acolo. Că mi-a poruncit stăpânul, dar nu m-am dus nepregătit, înțelegeți? Unii zic că pot să nu se pregătească în veșcă lor Dumnezeu le dă. Nu știu de ce eu nu primesc nimic când mă duc și ascult pe astfel de oameni. Mă duc tot flămând de acolo. Ei cred că mi-o da, dar nu mi-o da nimic. Mă duc flămând și... Așa. Zice, ferice de slujitor, de acel ispravnic care este în stare să dea hrană la vreme potrivită. Asta înseamnă că sunt situații speciale, sunt contexte speciale, sunt nevoi speciale și adevăratul slujitor al lui Dumnezeu are legătură cu stăpânul și stăpânul îi zice, vorbește despre asta, că tu nu știi, de acolo în adunare la tine, uite, sunt așa și așa și așa și despre asta au nevoie. Dă-le hrană la vreme potrivită, nu le vorbi despre povești, ei au nevoie de carne și tu le dai biscuiți, nu. Dă-le ceea ce au nevoie. Ăla e adevăratul slujitor. Acela, pentru că are o relație cu Dumnezeu, Dumnezeu îi vorbește și Dumnezeu îi spune de ce are nevoie turma. Pentru că altfel turma vine la biserică flămândă, se duce acasă flămândă și nu-i chiar așa o problemă că se duce acasă flămândă, deși e o problemă. Problema este că știți cum e cu foamea asta? Vorbesc acum despre foamea fizică.
Mai facem noi mofturi la mâncare, dar sunt în contexte în care ori am postit, ori nu știu ce, și atunci nu mai facem niciun moft. Mâncăm ce găsim. Până atunci mâncăm sănătos și vin momente când mâncăm orice, că suntem rupți de foame. Nu ne mai gândim că mâncăm sănătos. Și se duce oaia acasă flămândă și acolo zice, bă, totuși vreau să mănânc ceva, că mi-e foame. Ia să deschid eu internetul, ia să deschid eu WhatsApp-ul și să mănânc ceva. Și problema este că poate mânca, acum mănâncă de la junk food, mănâncă de la junk food, nu mai mănâncă mâncare sănătoasă, dar se simte bine. Înțelegeți ce vreau să vă spun? Se simte bine mâncând mâncarea aia, dar nu știe că îi face rău în timp, duce la cancer. Și atunci suntem noi vinovați că nu i-am dat la adunare mâncare bună? Suntem vinovați. Că se duce și o consumă pe aia de la junk food, de pe internet, și l-am îmbolnăvit noi, că el săracul vrea să mănânce. Cine-i spravnicul credincios și înțelept, pe care îl pune stăpânul pe slugile sale, să le dea hrană la vremea potrivită? Ăsta e omul care știe, înțelege nevoia din biserică. Dacă noi vorbim și le vorbim oamenilor despre tot felul de lucruri, despre povești, și nu la nevoile lor, n-am înțeles nimic și nu putem să le fim de folos. Mă opresc, doar vă mai citesc câteva cuvinte despre Domnul Iisus. Citim în Ioan, capitolul 10, de la versetul 7. Spunea Domnul Iisus așa: adevărat, adevărat, vă spun că eu sunt ușa oilor. Toți cei ce au venit înainte de mine sunt hoți și tâlhari, dar oile n-au ascultat de ei. Eu sunt ușa, dacă intră cineva prin mine, va fi mântuit, va intra și va ieși și va găsi pășune. Va intra și va ieși și va găsi pășune. Domnul Iisus Hristos, păstorul oilor, El a venit să dea hrană oilor Lui. A venit să ne scoată din cele mai dificile situații din viața noastră. Dacă nu venea El, noi n-aveam nicio șansă. Ne-am fi încurcat mai tare ca și un om care cade într-o mlaștină și încercând să iasă se afundă și mai mult, și mai mult, și mai mult. Domnul Iisus ne-a oferit și ne oferă soluții pentru toate situațiile dificile și delicate din viața noastră. Și pe lângă aceasta a mers și merge înaintea noastră ca un luptător pe care ne cere să-L urmăm și să-I călcăm pe urme. El a mers, a biruit, ne-a scos din toate situațiile grele și merge înaintea noastră ca un biruitor, ca un luptător. Și zice, cine va veni după mine? Va intra, ce-mi place cuvântul acesta, zice că va intra prin credința în Iisus Hristos, zice, va intra. Va intra într-o situație în care n-a mai fost niciodată. Va intra într-o relație cu mine. Crezând în mine, îl voi duce într-o relație cu Tatăl, în ceva ce el n-a mai experimentat niciodată. Crezând în mine, va intra în relație cu Dumnezeirea. Va intra ceva ce n-a mai experimentat. Prin mine va intra în această realitate deosebită, splendidă. Și zice, și va ieși. Va ieși cum? Va ieși un alt om. Va ieși un om deosebit. Va ieși un om total schimbat. Întâlnindu-se cu mine, înțelegând realitatea Dumnezeirii, cine-i Dumnezeirea, ce-a făcut Dumnezeirea pentru el, va ieși. Va ieși un alt om. Va ieși un om total schimbat și transformat. Și va găsi pășune. Va ști din momentul acela ce să mănânce. Va ști ce îi va fi de folos. Eu l-am dus la pășun vers, zice că oile cunosc glasul meu și merg după mine, nu merg după un străin. Știți că trebuie să cunoaștem glasul lui Iisus ca să nu mergem după străini, că și străinii ne promit pășuni. Dar pășunile lor sunt artificiale, știți că acum este iarbă artificială, este gazon, dacă mâncăm plasticul acela murim. Numai Hristos ne duce la adevăratele pășuni. Și noi ca și slujitori trebuie să facem același lucru,
Să-i ducem pe oamenii spre adevăratele pășuni, acolo unde se pot hrăni, unde pot primi hrană ca să se întărească și, Doamne ferește, să-i ducem la gazonul sintetic. Că în timp vor muri, în timp vor muri, spiritual vor muri. Asta este calitatea unui lider spiritual. Reușește să meargă înaintea lor, să intre înaintea lor, să-i ducă înspre biruință și înaintea lor ca un războinic, luptă pentru Dumnezeu, pentru slava și gloria lui Dumnezeu. Și la aceasta ne cheamă Dumnezeu pe fiecare dintre noi. Poporul are nevoie de astfel de lideri. Haide să cerem lui Dumnezeu să ne facă onoare aceasta, să ne facă cinste aceasta care e o cinste, frați și surori, care trece dincolo de interesele pământești. Trece dincolo că mă apreciază cineva sau nu mă apreciază cineva. Trece în sfera duhovnicească a răsplătirilor cerești pe care numai Dumnezeu le poate da. Unui astfel de om care își dorește din toată inima să fie un astfel de lider, care să trăiască pentru gloria lui Dumnezeu, pentru slava lui Dumnezeu și trăind în felul acesta să poată face bine poporului și să ducă poporul acesta care e atât de încurcat, care e în atâtea situații delicate, să-i scoate de acolo, să-i ducă înspre lumină, să-i ducă înspre Dumnezeu și la final să se poată bucura împreună cu acest popor și el în împărăția lui Dumnezeu, auzindu-l pe Dumnezeu care zice: bine, rob bun și credincios, puține ți-am încredințat, dar ai fost credincios în puținul ăla pe care ți l-am încredințat. Nu te-ai dus după mersul lumii, ai fost atent la mine, ai fost atent la cuvintele mele și tu te-ai dus bine. Acum îți voi încredința multe bogății. Bucură-te acum, pentru că ai fost credincios. Să-i cerem lui Dumnezeu și eu mă rog ca Dumnezeu pe toți să ne facă astfel de lideri spirituali care să putem să împlinim planurile lui Dumnezeu, scopurile lui Dumnezeu pentru gloria Lui și pentru binele tuturor celorlalți. Amin.